vor zbura la un loc porumbeii și ciorile, vor renaște culorile, norii negri se vor îmbrățișa cu cei albi, tunetele vor substitui bubuiturile, râsetele vor acoperi pentru totdeauna plânsetele. Se vor întoarce iar oamenii să-și crească din ruine noi case și mai frumoase. Își vor tămădui rănile cu cântece în loc de bocete, până vor seca lacrimile, până se vor curăța de sânge râurile, până li se vor limpezi vocile. Copiii își vor căuta copilăria pierdută, bătrânii vor strânge cu grijă durută una câte una fărâmiturile de liniște și viață rămase. Bărbații se vor despărți de arme și vor reveni la coasă, iar armele vor uita să mai tragă în oameni. Femeile vor iubi în ciuda urii, vor naște în ciuda morții. Moartea se va împrăștea ca de obicei prin lume. Numai țărâna nu va uita numărul crucilor cu și fără nume.